Arena Marina Anastasovici a îmbrăcat duminică seară haine de sărbătoare, făcând în mai puțin de 5 luni saltul de la Liga a doua la Liga 1. Licența pentru organizarea jocurilor de prim eșalon a venit în ultima clipă, Liga Profesionistă de Fotbal dându-și acordul pentru acest lucru cu aproximativ 24 de ore înainte de începerea meciului. Emoția mutării pe un nou stadion s-a văzut în evoluția din prima repriză a celor de la FC Astra, care și-au creat puține șanse de a marca, în timp ce oaspeții au țintit una din barele porții apărate de Gavrilaș prin vedeta Eric. Lucrurile s-au schimbat la pauză, giurgiuvenii punctând de 3 ori în mai puțin de 10 minute. Di Stefano a deschis scorul după o pasă excelentă pe culoarea lui Junior Moraiș, minutul 51, apoi Budescu l-a pedepsit pe Răzvan Pleșca din lovitură liberă cu execuție de senzație, minutul 54. În fine, Tembo a marcat după o combinație cu Fatai, minutul 62. Ratările au continuat la poarta oaspeților, însă până la final avea să se mai marcheze un singur gol, Takayuki Seto închizând tabela după un șut în forță din afara careului. Jocul nu cred că ar fi prevestit acest deznodământ. Este greu când vii după a treia înfrângere consecutivă și din nou în 10 minute s-a năruit tot. La Brașov în 5 minute sunt căderi pe care încercăm să le explicăm. Au apărut însă astăzi, chiar dacă scorul este 4-0, îmbucurător că a apărut Eric în echipă și cu el în echipă a dus la un potențial mai mare fizic decât este acum, forța noastră va crește. Vizibil mulțumit, antrenorul gazdelor a remarcat evoluția de după pauza elevilor săi și s-a declarat impresionat de atmosfera de la stadion. Trăiesc o mare bucurie că după o perioadă de 5 meciuri am reușit să ajungem pe primul loc. Sigur, poate o poziție provizorie, dar este un lucru extraordinar. În cumularea muncii noastre de 5 meciuri, a faptului că jucătorii au înțeles mesajul care am transmis. Vedeți ce înseamnă public, sportivii, fotbaliști în special, și actorii. Joacă pentru public. Sau au așa o altă motivație când au public în spate și când sunt susținuți. Și e foarte important să fie susținut atunci când le e greu sau când jocul trenează. Și ei au susținut tot meciul. Chiar dacă prima repriză n-am reușit să ne desprindem, repriza a doua a fost extraordinară. Următorul joc al formației FC Astra la Giurgiu va avea loc pe 6 octombrie contra formației FC Vaslui.